Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Toamna se apropie de sfârșit și în această perioadă avem multe frunze. Despre folosirea frunzelor în grădină am un video. Vă las linkul în descriere ca să îl puteți vedea mai târziu. Însă, în această perioadă primesc multe întrebări din partea dumneavoastră legate de folosirea frunzelor de nuc, pentru că multor grădinari le este frică să le folosească în grădină, pentru că frunzele de nuc sunt considerate a fi toxice, periculoase și tocmai de aceea ele nu sunt folosite. Rămâneți cu mine în următoarele minute și veți afla cât de periculoase și toxice sunt frunzele de nuc și ce putem face cu ele. Nucul este o plantă alelopată. Acest lucru înseamnă că nucul secretă anumite substanțe biochimice care inhibă dezvoltarea și creșterea altor plante. Despre alelopatie am mai vorbit în alte episoade. De exemplu, atunci când am vorbit despre secară. Secara, de asemenea, este o plantă alelopată și ținem minte că dacă alegem să o folosim pe post de siderat, trebuie să treacă vreo 2-3 săptămâni între momentul în care o tăiem și momentul în care plantăm culturile noastre principale, ca acest efect de alelopatie să mai treacă. Acest lucru îl ținem bine minte. Așadar, nucul de asemenea este o plantă alelopată. Nucul conține juglonă. Însă, cantități maxime de juglonă se găsesc în frunze verzi, în flori și în nuci verzi. Frunzele uscate conțin juglonă în cantități atât de mici încât nici nu ar trebui să ne facem griji în această privință. În schimb, râmele și microorganismele se bucură foarte mult atunci când descompun frunze de nuc. Așadar, cum le putem folosi? 1. Putem mulci usturoiul nostru proaspăt plantat. L-am plantat și l-am mulcit cu un strat de frunze de nuc. 2. Frunzele de nuc se pot folosi pentru mulcirea tuturor straturilor și aleilor în această perioadă. De exemplu, dacă vi s-a întâmplat să nu aveți timp să semănați siderate în această toamnă. În această perioadă este deja târziu pentru siderate, iar solul nostru nu trebuie să intre în iarnă gol. De aceea îl acoperiți cu un strat gros de mulci din frunze de nuc. Dacă aveți frunze diferite, printre care sunt și frunze de nuc, frunze de măr, păr sau alți copaci sau alți pomi fructiferi, atunci le puteți amesteca și le folosiți pe post de mulci. În așa fel, solul nostru va fi acoperit cu o plapumă și aceste frunze vor fi foarte benefice pentru straturile noastre, dar și aleile se pot mulci de asemenea cu frunze de nuc sau cu frunze amestecate. De asemenea, frunzele de nuc se pot folosi la compost. Și acum deja văd că mulți grădinari îmi scriu în comentarii că frunzele de nuc nu se folosesc la compost pentru că ele se descompun greu. Dacă compostul nostru este asamblat corect, respectând toate regulile, atunci vă asigur că și frunzele de nuc se vor descompune, la fel ca și celelalte resturi vegetale. Mai mult de atât, dacă folosim biopreparate pe bază de microorganisme acceleratoare de descompunere a resturilor vegetale, veți observa că și frunzele de nuc se compostează foarte bine. Următoarea metodă prin care putem folosi frunzele de nuc la noi în grădină este să adunăm toate frunzele pe care le avem, le adunăm într-o grămadă mare, într-un colț al grădinii și le lăsăm așa până în anul următor. Nu este nevoie să le acoperim. Le lăsăm în aer liber, doar să ne asigurăm ca ele să nu zboare, să rămână acolo. În anul următor, de exemplu, în mijlocul sezonului, putem să le folosim pentru mulcirea plantelor noastre. Și mai mult, ele sunt foarte bune, o variantă foarte bună în acest caz, atunci când vine vorba de mulcirea plantelor care cresc foarte mult în volum, de exemplu dovlecei sau varză. La începutul sezonului, când aceste plante sunt mici, este comod să le mulcim și le putem mulci, de exemplu, cu iarbă verde.
Însă, la un moment dat, aceste plante, aceste culturi, încep să crească foarte mult în volum și ne este puțin incomod să ne băgăm pe sub frunze ca să acoperim solul cu un strat de mulci. În cazul acesta, venim cu aceste frunze pe care le-am păstrat din această toamnă și înmulțim cu aceste frunze plantele noastre. Frunzele se descompun puțin mai greu decât iarbă verde și știm acest lucru, însă microorganismele vor continua să lucreze, râmele de asemenea vor continua să lucreze și vor descompune și aceste resturi vegetale. Vom avea numai avantaje. Până la sfârșitul sezonului, straturile noastre vor fi mulcite și nu va mai fi nevoie să mai adăugăm alte straturi de mulci, pentru că frunzele vor rămâne acolo până la sfârșitul sezonului și ele se vor descompune puțin mai lent, dar totuși se vor descompune și se vor transforma în humus direct la noi pe straturi. Mai mult de atât, trebuie să știm că frunzele de nuc sunt antiseptice și cu ajutorul lor putem trata solul nostru de anumite boli. Iată încă un avantaj de a folosi frunze de nuc. Dragi prieteni, ați văzut că există metode de a folosi frunze de nuc și în orice caz, oricum le-ați folosi, că sunt pentru compost, că sunt pentru mulcirea straturilor, dumneavoastră veți avea doar de câștigat. Nu veți pierde nimic, frunzele de nuc uscate, atenție, nu sunt nici toxice, nici periculoase. În schimb, râmele și microorganismele vă vor mulțumi pentru atâta mâncare și veți observa și dumneavoastră că solul dumneavoastră va deveni mai sănătos. Așadar, nu ignorăm frunze de nuc niciodată, nu le aruncăm și nu le dăm foc. Pe lângă faptul că acest lucru este ilegal, știm că se interzice arderea resturilor vegetale prin lege. Mai mult de atât, gândiți-vă că în frunze, în general în frunze, iernează insecte benefice, printre care este și buburuza. Așadar, trebuie să avem grijă și de frunze. Dacă tot suntem la capitolul mulcire cu frunze, vă voi răspunde la câteva întrebări pe care le-am primit din partea dumneavoastră. Și prima întrebare este legată de frunze ude. În această perioadă, în majoritatea județelor a plouat și frunzele sunt ude. Și iată că am fost întrebată dacă putem mulci cu frunze ude straturile noastre. Răspunsul este da, putem mulci cu frunze ude, cu frunze uscate, nu contează. Pentru că oricum, chiar dacă frunzele sunt uscate în momentul mulcirii, pe urmă poate ploua, poate ninge și ele oricum se vor uda. Așadar, mulciți straturile dumneavoastră, indiferent că frunzele sunt ude sau uscate. 2. Dacă avem frunze de măr, păr și alți pomi fructiferi, acești pomi poate au fost bolnavi sau au avut dăunători, întrebarea este veșnică, dacă nu aducem boli și dăunători în grădină noastră cu legume, acolo unde folosim aceste frunze pentru mulcire. Răspunsul este nu, pentru că în primul rând bolile și dăunătorii specifici pomilor nu se transmit și nu afectează culturile noastre legumicule. În general, acele boli și acei dăunători, ei nu sunt interesați de legumele noastre, așa, pe scurt. Iar dacă dumneavoastră vă faceți griji, atunci puteți să udați aceste frunze după ce le-ați întins pe straturi, puteți să le udați cu biopreparate pe bază de microorganisme, împotriva bolilor, împotriva dăunătorilor și așa veți fi liniștiți. Pentru că este păcat să refuzăm un astfel de cadou din partea naturii. Și ultima întrebare la care aș dori să răspund astăzi este: cum facem ca frunzele noastre să nu fie suflate de vânt? De regulă, toamna și iarna, vântul suflă foarte tare și se întâmplă ca frunzele noastre să zboare. Cum procedăm în cazul acesta? După ce am mulcit straturile și aleile noastre cu frunze, pur și simplu le udăm din abundență. Dacă nu se anunță ploi, atunci le udăm noi. Și frunzele se vor îngreuna, se vor tasa și nu vor mai zbura. Poate o să mai zboare câte o frunză, două, dar acest lucru nu va fi atât de important și atât de periculos. Așadar, dragi prieteni, acestea sunt modalitățile de a folosi frunze de nuc în grădină.
Acestea sunt răspunsurile la întrebările dumneavoastră pe care le-am primit anul acesta legate de mulcirea cu frunze. Sper că acum știți că frunzele de nuc nu sunt periculoase și nu trebuie să ignorăm niciun cadou din partea naturii. Așadar, ca de obicei, vă aștept în comentarii și vă doresc sănătate, spor în toate și recolte cât mai bogate. La revedere!